Bun, acesta este ultimul episod. O să facem, în sfârșit, 1000 de trofee pe pipetă! Ultimul meci de trio showdown. Sper să mă bage cu coechipier bun. Bine, mă! Bine, să avem Bibi și Leon. What? Ăla nu era Bibi. Poate n-am văzut eu bine. Pare rău. Nu, aia era Bibi. Opa! Da, meciul ăsta o să fie harababură totală. L-am spart pe coltul ăla, ce să mai... Frank, îl rupem. Că eu dau de la distanță. Da, deci s-ar putea să spargem totul. Tura asta și dacă s-ar întâmpla, aș fi cel mai fericit om de pe pământ! Buf! Moartă Kit? Nu. Mori. Bine! Nu! Bă, mi-e frică numai să... A, uite-o pe Bibiana. Bun. Patapim îl cheamă pe ăla. De cam... Ce nume și-a pus și copilul. Brain Rot Kid. Oh! Ai de capul meu, ce predict am dat! Da, am 16 cuburi și este, bă! Este! 1000 de trofee pe pipetă! Este, bă! 1000 de trofee pe pipetă! Prestige the Sniper! Și o să mi-l pun clar pentru că îi prea fain player title-ul! Se rotește pipeta! Și... Hai, mai repede! Prestige 1, pipetă! Oh! Pe lângă Mortis! 2 prestige! Este boss! Îmi iau și de la PES. Resource key. What? No, mai bine mi-au 500 de astea. Bun, fratelo. Mi-am luat skin-urile din PES-ul ăsta. Puteam să-mi iau asta pe Bibiana. Dacă îmi păstram 2 Mumifid Frank. Cum e 0 Brawler Key? Eu avea mai multe. Ăștia stăți brawlerii care nu i-am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Hai de cap. Zic eu, ăsta e cel mai nou skill brawler din lume. Hai că vedeți un pic și voi cum dă. Dă peste pereți. Peste orice perete. Și poți să dai așa în continuu hituri. Buf. Ultimata. Și dacă apeși, îți dau automat pe adversar. Deci n-ai ce să comentezi, fratelo. Și pe celălalt. Buf. Și pe celălalt. Și pe celălalt. Ultimata este cea mai imensă ultimată din joc. Adică, uitați-vă cutii! Și merge și prin pereți.
Adică, da, și ultima dată cu Hyper, n-ai ce să zici. N-ai ce efectiv să zici la... Ultimata asta e cea mai nou skill ultimata din joc. Și poți să dai cât de departe să fii, să mor eu. Prea nou skill ultimata asta. Deci, ultimată, hituri, ultimată cu Hyper, ultimată. Am două ultimate cu Hyper. Ai de capul meu. Încă una simplă. Bă, dar cât ține o ultimată de aia? Haideți, spawnați-vă, boților. Fiți atenți aici. Buf. E atât de satisfăcător. Buf. Buf. Este mă. Hai. Buf. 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 E prea nou skill ultimata asta. Mă rog, am făcut 1000 de trofee pe pipetă! Este! What? Pe Mortis am... da, n-ați văzut numărul ăla. 1072 maximul, dar n-ați văzut câte am acum. Nu trebuie să vedeți. Și o să-mi apară Prestige 2. Este! Bă!